Salutare și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi o să ne jucăm Brookhaven și am descoperit un nou secret. Deci, prima dată, ca să descoperim secretul, trebuie să dați un mare like și un subscribe. Pentru că dacă nu dați, în următoarele 10 secunde eu nu o să mai filmez. Deci 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și gata. Se pare că au dat toată lumea. Deci, haideți să vă spun, înainte trebuia să apeși pe ăsta, se deschidea aici, te duceai frumos, bam, bum, aici, te duci și... că da, că deschid, dar nu contează. Și aici spunea Merry Christmas și te teleporta undeva. L-a șters din păcate acolo, acum e altundeva, dar trebuie să vă țin... Poate o să vă spun mai târziu. Și aici nu o să fie un episod obișnuit, o să fie unul de Crăciun, pentru că sunt și eu de Crăciun. Acum și mașina mea fac neagră și văd că nu ninge, adică de ce nu ninge? Afară trebuie un Brookhaven, că acum viața reală n-are cum să ningă. Și nu știu de ce nu ninge, adică, man, de ce? Uite, dar nu mai văd farurile. Ia. Ce-ai că se mai văd? Nu se mai văd așa. Uite, poliția. Bă, de ce nu merge mașina? Adică de ce nu merge să merg? Ok, ciudat, o să-mi iau altă mașină. Iau pe asta. Prima dată o să testez, asta merge. Nu știu de ce nu merge, adică pe bune, frate. Noi pentru secretul ăsta trebuie să mergem la școală. Și știu că acum e și școala altfel, o să înceapă școala altfel în luni, pe luni. Da, la luni. Aoleo. Și vă spun că ei începe școala altfel, nu începe școala normală. Și dacă vă ziceam așa, ce vă place vouă de școala altfel să facem? Mie îmi place să desenez și să facem lucruri așa. Dar ce trebuie să facem este să apăsăm pe asta, nu așa, și după aceea trebuie să punem asta aici, bum, te teleportează aici, te dă aici și Merry Christmas, dar nu știu unde trebuia să te teleporteze. În fine, la videoclipul ăsta o să facem partea a doua, doar că nu azi. Păi mâine o să facem, nu știu, cred, nu sunt sigur. Sigur, nu știu. Dar ce știu că o să trebuie să facem este că mă mai informez și o să mai știu eu cum trebuie să facem, dar acum hai să vedem, să mergem, stați puțin. Gata, am rezolvat problemuța și acum mergem la cineva acasă. Merry Christmas, Dodo 12, dacă era Dodorel, nu, Madina Dodo. Ok, atunci eu fac ăsta cu roșu și tot o să fac cu roșu și o să spun... 1 plus 1 de plusul, 1 egal 2. Nu, asta fac. Nu.
Albastru, nu, tot roșu. Scrisul vreau să îmi fac altă culoare. Așa. Și scrisul 1 plus 1 equals 2. Wow! Wow! Cel mai wow! E bune! Așa, bun, înapoi în mașină să mergem undeva. Unde mă ține o minte cam la episoadele anterioare n-am filmat, știu că n-am filmat Brookhaven. Da, știu, nu mi-am arătat vocea la videoclipuri, dar așa, de foarte puține ori. Dar acum uite că am făcut și un videoclip pe Mobizen, că n-aveam liniște și acum am liniște. Nu știu ce s-a întâmplat. Habar n-am ce s-a întâmplat. Nu știu, așa a venit și acum ce te bagi, că n-ai voie, bă, să te bagi. Nu te asigure și tu? Așa, mai departe noi o să mergem undeva pe harta unui youtuber, bă, la harta lui Hodinașu. O să ieșim de pe Brookhaven-ul adevărat. O să ne ducem pe harta lui Hodinaș. Așa, deci am intrat pe harta lui Hodinașul de update de Crăciun. Ok, nu mai contează. Mașina e stricată. Eu mă joc de pe telefon acum, nu după alt ceva. Că momentan n-avem PC. Haide, bă, merge odată. Ok, cam toate astea sunt stricate. Asta văd că asta nu e originalul pentru că s-a băgat update și la secția de poliție și la spital, știți? Că aveți și voi update normal. Mamă, dar e mișto că ninge și ninge. Da, în viața reală nu e așa, deci la unde suntem noi nu ningem. Ok, nu știu de ce nu ninge, nu problem, sper să se vadă bine, asta îmi doresc. Da, dar la școală a băgat update-ul care era și care nu se... Da, s-a băgat update-ul ăla. Da, ce mă? Poftim, arată. Da, noroc că mai știu, aici era. Te băgai frumos de aici și așa. Da, în Brookhaven adevărat. Asta lui Hutinașu nu se întâmplă asta. Ce pus, ninge și înăuntru. Da. Hai că mergem până la o casă să văd, dar dacă nu pot să cred. Ok. O să intrăm pe alt Brookhaven care chiar e destul de cunoscut. Am venit pe harta lui Hodinașul și da, foarte frumos, dar bicicleta asta cam face driftul, nu? Vi se pare? Aici e exit-ul, atunci trebuie să mergem de la început. Gata. Așa, și am început. Da, bă. Ok, nu-i ca în viața reală că ochii nu suport așa de tare asta, aoleo. Nu contează. Aoleo, vreau să... Așa, nu mai contează. Gata, exit. Bam, foarte ușor, frumos, wow. Pentru cine n-a văzut harta lui Hodinașu cu update aia care v-a spus, nu-i problemă. Ce ai făcut?
Lasă-o. Tiroliană. Sau cum? Nu-i tiroliană, e mașină. E o pisică care se învârte. Nu mai știu cum mi se spunea. Da. Ai, ce tare se aude, ce păcat că nu pot să conduc. Wow, ce păcat că nu pot să conduc. Mare păcat, mare, mare, mare. Și acum, așa, următoarea mașină. Bă, ce-i asta? Da, e frumos, dar nu merge deloc, absolut deloc. Of, mașinuțele astea care nu merg absolut deloc. Așa, hai la următoarea. Gata. Oh, astea sunt mai multe. Următoarea nu-i. Următoarele mașini. Ok, dă-te mașină, bă, de aici. Ok, nu ai cum. Să o luăm pe rața asta să vedem dacă mergem. Deci, hai să... Mașină... Bă, dar nu-i vina. Ne e vina, luăm mașina asta. Că... Mașina asta de aici. Care nu se dă la o parte. Du-te la o parte, nu vezi că o rățușcă vrea să se dea și acum mașinuța. Ok. Nu mai merg cu asta și merg cu asta. Hai să... Bă, ce rapidă e! Faci accident în viața reală. Uite așa mergem la celelalte case. Uite așa, hai să vedem. Bă, vezi că e Hello Kitty iac. Ok, hai rapid să trecem la alta. Asta pe bune. E un mim cu asta care cred că plânge. Nu mai știu, dar bă, am dat peste asta. Ok. Da, bă, asta mai tare să se audă. Ok, am înțeles, nu se aude. Ia. Ce, bă, mașină din Minecraft. Nici nu mai stau, că pe aia nici nu poți să o mai conduci. Asta, eu m-am mai jucat odată harta asta. Și aici este sfârșitul la mașina asta. Și o luăm pe asta. Deci de ce arată că avem o problemă la motor. Bă, dar e înceat așa, nu cam... Da. Nu, ia să vedem. Haide să vedem că vrem să mergem la un lobby destul de apropiat. Așa, bun. Încă o pauză. Bun, după o mică pauză cam lungă și stresantă pentru mine, hai să ne jucăm asta. Deci, stai să sunăm. Ok, nu mai contează. Asta o dăm așa, haide. Uoleu! Revers. Gen, nu știu. Hai să le testăm pe toate. Do it. Okay, if you would like to ride, please get your tickets at the cash box for the next ride. Look out! Here we go! Attention, please sit down on the seat and sit back. Oh la la! You. Pay now for the next ride. Nu mai contează. Doamne, hai să mergem și la obiul mult promis, care măcar de el aproape mai am timp. Da.
de el, mai am timp doar de ăsta. Și aici, în vârf, se termină și acest videoclip. Acesta a fost și videoclipul și dacă vreți alt videoclip, intrați pe canalul meu și o să vedeți alt video.